n-au ceva de îmbrăcat. A ajuns și la o casă mare cu oameni bogați, cu piscină, cu terasă, dar păreau cam iritați. Supărați, nevoie mare pe bătrână că cerșește, că le strică din onoare pe la poartă când sosește. Și atunci stăpânul casei, vrând să-și bată joc de ea, îi arăt eu ticăloase să n-o văd la poarta mea. Într-un coș a pus gunoi, l-am pachetat frumos și-l dădu ca un ciocoi. Azi am fost mai generos. Bătrânica mulțumită a plecat acasă sa, însă a rămas uimită când văzu ce se afla. Și a doua zi în zorii se întoarse la bogat. A umplut coșul cu flori, i l-a dat și a plecat. El rămase cam uimit, nu știa ce să răspundă. Ce-am dat și ce-am primit de la biata muribundă. Stai, bătrână, nu pleca, Alerga într-un răsuflet spre bătrână ce zicea: omul de ce are în suflet. Omul de ce are în suflet. omul de ce are în suflet. Fii atent cum faci un bine și fii milostiv mereu. Mâine poți să fii ca mine, încercat de Dumnezeu. Fii atent cum faci un bine și fii milostiv mereu. Mâine poți să fii ca mine, încercat de Dumnezeu.